Salutare, bă, chat! Astăzi vom da un 1v1 cu, cred că, Veteran. Bă, chat, nu uitați să vă abonați, să dați like, să distribuiți videoclipul, să ajungăm cât mai departe, la prieteni, colegi, orice. Și na, haideți că dau și-o drumul în... Hai că mi-a dat și invite, dau și-o drumul în match. Gata, chat, am uitat și o să aprind filmarea. Stai că e de 2 la mort. Bă, chat, jucăm doar M40 și Deagle non-scop. Aha! Bă, gani! Nu. Tot ce are, mă, de da așa? Easy. 5-6 vezi că nu e mare diferență. Bă. Da, mă, zice al meu să nu spamez. Aha! Bă, ai luat tu sau am eu? Hehe. Bă, chat, dacă vreți un 1v1, spuneți-mi. Da, de mă GG. Hehe. GG, hehe. Bă, cea, dacă vreți să nu vrem, o scrieți neapărat în comentarii. Sau dacă vreți alte jocuri, spuneți-mi. Am urcat aici o glumă. Easy. Na. Cion. Dă. V-a zis și aici, hehe, să vă abonați. Pa, hehe. Dăm și noi aici. Live. Bă, cea, dacă vreți să dați în 1v1, aveți aici ID-ul.
îmi trimiteți mesaj pe joc sau în comentarii, dar nu știu, bă, chat, am ceva cu comentariile, eu le activez și mi se dezactivează după un timp, mamă, să-mi pot. Și de-aia chat. Dar mai bine ar fi să-mi scrieți pe joc, acolo văd mesajele aici. Bă, chat, ăsta a fost episodul, nu uitați să vă abonați, să dați like, cum a zis și domnul Hehe. Și na, pa, pa!